Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaje are Universul în acest moment să-ți transmită. Și avem numărul 1, piatra roz, numărul 2, piatra verde. Și începem cu numărul 1, piatra roz. Hai să vedem ce mesaj avem pentru tine de această dată, ce trebuie tu să cunoști în această situație. Hai să vedem mesaje din partea tarotului pentru numărul 1. Nu uita că dacă dorești o astfel de citire, găsești pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea și oricând ai nevoie de o ghidare, cu siguranță găsești acolo. Acolo analizezi și relația dintre tine și o anumită persoană și poți să vezi exact ce gândește, ce simte și ce este la baza manifestărilor celuilalt în momentul în care tu dorești. Ai culoarea norocoasă, numărul norocos, multe funcții acolo, te aștept cu drag. Hai să vedem ce zice tarotul în acest caz pentru tine. Bun, în momentul de față văd o problemă legată de o persoană care se află la distanță de tine. Fie persoana asta are niște probleme acolo, fie este vorba despre cineva care este la distanță de tine și care are o problemă de sănătate, poate. Pe de altă parte, că ceva parcă se mișcă mai greu decât te-ai fi așteptat tu. Pentru tine avem o curiozitate plăcută. Se pare că în acest moment ești foarte curios în legătură cu o persoană sau în legătură cu o situație anume. Și cu siguranță vei afla, văd aici, niște răspunsuri pozitive. Fie că vrei să întrebi pe cineva ce mai face, fie că ești curios să vezi ce este cu persoana din mintea ta. Aici văd clar niște vești bune care apar. Să vedem în continuare despre ce este vorba cu această curiozitate. Da? Așa cum spuneam, ești curios în legătură cu situație și aici să știi că tu primești o veste bună. Și ce mai afli? Ia să vedem. Este o veste bună care cumva te va face să nu mai disperi. Este o veste bună care, văd aici că te va liniști. Da? Te va liniști. Hai să vedem pentru casa ta. Aici avem o pagubă sau o pierdere. Poate să însemne, știu eu, un moment în care poate ai de plătit ceva sau poate să fie un moment în care renunți la un anumit lucru. Poate să fie și un moment în care se pierde ceva în casă, se sparge, se rupe, însă poate să fie și un fel de ceartă, da? Pentru unii sau poate o discuție puțin aprinsă. Poate în alte cazuri să zic că mergi la cumpărături pentru casă și atunci te păgubești de niște bani, cum s-ar spune. Dar nu e ceva neapărat negativ. Hai să vedem despre ce este vorba. Bun. Văd aici că în legătură cu această situație vei avea o discuție cu o persoană. Este o discuție bună, văd o persoană care îți spune tot felul de cuvinte frumoase și văd aici că ești lăudat, ești onorat, da? În cadrul acestei situații. În curând avem o bucurie mică pentru tine. Deci o veste care te bucură, poate să fie o veste în legătură cu un copil sau o veste în legătură cu un nou început, ca și cum afli aici despre o primă deblocare. Hai să vedem despre ce este vorba, ce cu deblocare. Are legătură cu o veste onorabilă pe care o primești, este o veste în care ești lăudat, cineva îți dă un mesaj frumos, poate știu eu, este o discuție cu un prieten sau cu cineva din familia ta. Ideea este că văd aici că în viitorul foarte apropiat urmează să primești niște vești bune pentru sufletul tău. În viitor avem o invitație, se pare că cineva te invită undeva, poate primești o invitație în oraș din partea unui prieten sau cineva te invită într-o vizită, poate tu inviți o persoană la tine, dar văd aici o propunere pe care cineva ți-o face. Hai să vedem. Poate să fie și o cerere în căsătorie pentru unii sau o discuție de genul acesta. Ia să vedem ce-i cu invitația asta. E o invitație de la o persoană care îți poartă o dragoste sinceră. Da? Poate avea legătură cu o problemă într-o poveste de iubire și cineva te invită să clarificați povestea. Sau poate să fie vorba despre o persoană care este bolnavă de dragoste pentru tine. Deci persoana asta e cu mintea la tine în continuu. Sau poate tu ești cu mintea la persoana asta. Da?
Pe de altă parte, poți să cunoști o persoană nouă, doar că vezi că omul ăsta încă are niște probleme în dragoste sau poate avea probleme în relația de cuplu, deci fiți puțin atenți unii dintre voi. Te împaci cu cineva, nu știu, te-ai certat cu o persoană și te împaci cu omul ăsta. Este o invitație la o petrecere, la o întâlnire. Să vedem ce nu știi tu. Se pare că tu nu cunoști ceva în legătură cu o casă străină, în legătură cu o instituție, poate. De asemenea, este ceva ce tu nu știi, care se petrece într-o casă străină ție. Da? Deci nu e vorba de casa ta. Ia să vedem despre ce e vorba. E ceva ce are legătură cu o relație serioasă, văd aici. Da? Cineva care dorește să te revadă. Este o persoană care se află cumva într-un loc diferit și aici se pregătește să te invite undeva. Poate tu nu știi despre o relație pe care cineva o are în jurul tău, dar văd aici o relație bună, să știi. O relație bună. Cineva se pregătește aici pentru un drum lung sau cineva se pregătește să te întâlnească, să vină către tine. Da? Și văd aici un obstacol. Da? Un obstacol. Uite, poate oamenii ăștia au o problemă și tu nu știi de lucrul ăsta. E ca și cum o relație este pe terminate. Poate este vorba despre un cuplu din familia ta, un cuplu din jurul tău. Pe neașteptate este un noroc pe care îl ai, o bucurie. Ceva care se deblochează. Hai să vedem ce e cu norocul. E un noroc legat de un conflict foarte mare, văd aici. Gelozie, discuții ciudate. Este un noroc neașteptat privind un conflict pe care tu îl ai cu cineva și aici primești niște vești bune. De asemenea, poate să apară un conflict cu o persoană, da? Și din conflictul ăsta tu afli niște vești care sunt norocoase, adică cumva ești norocos că afli informația respectivă. Ce o să te mire pe tine în toată situația asta sunt niște lacrimi, da? Lacrimi care, știu eu, poate țin de o persoană din jurul tău. Poate te va surprinde, nu știu, vestea aceasta pe care o afli, că, na, uneori adevărul doare, dar eliberează și de multe ori e bine să știm anumite informații. Ia să vedem. Are legătură cu o persoană vicleană, deci tu aici afli că cineva nu prea e sincer. Sau o să te surprindă lacrimile acestei persoane, dar poate nu e o persoană sinceră. Da? Are legătură cu un proces, cu o justiție, cu un contract, are legătură cu un verdict, da? Sau cu o hotărâre pe care cineva o ia. Pe de o parte e cu supărare, pe de altă parte e cu bucurie. Ia să mai iau o carte. Ce o să te mire pe tine? E ceva legat, că am întrebat despre cine e vorba, sau despre ce e vorba, de un bărbat tânăr și un bărbat mai matur. Ia să vedem noi cu Lenormandul, că sunt curioasă. Ce apare aici pe neașteptate? Pe neașteptate, uite, e un conflict, e o discuție care are legătură cu un drum sau cu o persoană care se află la distanță de tine. Poate este o discuție privind un drum undeva într-un anotimp rece sau este vorba despre un drum într-un loc rece, într-un loc în care clima, știu eu, e mai dură. Dar, pe de altă parte, văd aici că e ca și cum afli o veste, da? Afli despre o hotărâre. E o bucurie pe de o parte, pe de altă parte văd o oarecare agitație, dar are legătură cu un bărbat. Hai să vedem ce o să te mire pe tine, despre ce e vorba în această situație. De ce apar lacrimile astea, despre ce e vorba? O soluție văd aici, deci o să rămâi surprins de o soluție pe care cineva o găsește.
privind o schimbare, privind o bucurie foarte mare. Mai văd o persoană care ia o decizie aici, dar care e ca și cum îl face să sufere. E ceva ce se întâmplă la o zi mare, la o zi sfântă. Da, unii să știți că o să aflați o veste aici, deci vine cineva supărat către voi și vă spune că a finalizat ceva sau vă spune că are o problemă aici. Da? O să rămâi surprins de declarațiile acestei persoane, mai ales declarații legate de bani. Și e ceva ce are legătură cu o dorință mare pe care fie persoana asta o are, fie tu o ai. Dar are legătură și cu un nou început. E ca și cum cuiva îi pare rău și vrea aici un nou început cu tine. Da, cineva, uite, dacă ești femeie, este o persoană aici care vine și îți povestește tot felul de lucruri și te ia ca pe o prietenă bună. Da? Poate are legătură și cu o situație în privința căreia ai stat, ai așteptat, dar totuși văd pe cineva care are niște emoții, are o atracție cumva față de tine, dar nu vrea să zică sau nu vrea să recunoască. Să vedem un mesaj din partea acestui oracol. O separare, uite, deci tot îmi apare separarea asta. Da? Cineva îți va spune că este dor de tine, cineva văd aici că e supărat, se gândește la tine. Și mai văd o inimă cu o cheie, da? Asta înseamnă că cineva vrea să te cunoască sau este vorba despre cineva care își deschide inima în fața ta și vei rămâne foarte surprins de vorbele acestei persoane. Da? Poate cineva îți spune că și-a terminat relația sau că are niște probleme. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu mare drag, îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că ai stat alături de mine până la final și repet, dacă dorești o astfel de citire, te invit cu drag în aplicația Tarot by AI. Acolo ai parte de astfel de citiri oricând ai nevoie. De asemenea, poți să analizezi acolo și relația dintre tine și o anumită persoană în momentul în care dorești și vezi ce gândește omul ăla, ce simte, ce este la baza manifestărilor lui. Îți mulțumesc că m-ai urmărit, îți mulțumesc că mi-ești alături și îți doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra verde. Îți mulțumesc că mi-ești alături, îți mulțumesc că mă urmărești, contează foarte mult pentru mine. Dacă nu te-ai abonat deja acestui canal, te invit să o faci pentru că este gratuit și pe mine mă ajută mult. Și dacă vrei o astfel de citire, găsești în aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Oricând ai nevoie, găsești acolo un sfat, o ghidare cu acest tarot, tot o astfel de citire sau dacă vrei, poți să vezi și relația dintre tine și o anumită persoană, oricând ai nevoie, poți să vezi ce gândește omul ăla în legătură cu tine, ce simte, ce este la baza manifestărilor lui. Hai să vedem ce spune tarotul pentru numărul 2, mesaje pentru numărul 2, ce trebuie să știi tu în acest moment, care sunt energiile. Simt aici că ceva începe să se clarifice pentru tine, ușor, ușor. Bun, cineva aici să știi că îți face o surpriză. Cineva îți face o surpriză. De asemenea, văd un final neașteptat. Poate să fie vorba despre un proces, despre niște acte sau poate să fie vorba despre o hotărâre rapidă pe care cineva o ia în acest moment. Pentru tine avem un noroc foarte mare, deci ești într-o perioadă în care te simți bine, ești energic, te simți bine în pielea ta, te simți norocos, poate chiar este o perioadă în care lucrurile se desfășoară mult mai bine în viața ta, mult mai liniștite. Dar despre ce este vorba? Ia să vedem despre ce este vorba. Are legătură cu o situație în privința căreia tu ești gelos sau geloasă. Poate chiar această gelozie pe care o ai față de o persoană sau această situație care nu îți place, te-ar putea ajuta foarte mult, pentru că văd aici că ți se realizează dorințele.
ce vrei tu se realizează și tot are legătură cu ceva ce se termină brusc. Pentru casa ta avem un bărbat tânăr, ok? Îți vine cineva în vizită sau te sună cineva din familie. Pe de altă parte, văd ca un fel de nou început privind viața ta privată. Da? Hai să vedem. Și cu bărbatul ăsta tânăr. Poate e un coleg de la muncă, poate e un prieten de-al tău. Persoana asta se pare că te va întreba ce mai faci, poate te va invita undeva, poate și tu ești curios sau curioasă în legătură cu această persoană. Și văd aici că omul ăsta e posibil să te întrebe dacă nu vreți să vă vedeți sau dacă nu vreți să reluați legătura. Poate se autoinvită la tine. Uite, e ceva legat de niște vești bune care apar aici, fie de la distanță, cumva dintr-un alt oraș, dintr-o altă țară, sau este o discuție privind o călătorie. Poate este ceva legat și de zona internetului, pe de altă parte. În curând avem dragoste sinceră. E o întâlnire aici de dragoste. Poate cineva îți declară dragostea sau tu îți declari dragostea cuiva. Poate să însemne aici și o apreciere pe care tu o primești din partea unei persoane, însă ce mai văd foarte clar pentru numărul 2 este faptul că dacă ești o persoană singură, ai foarte mari șanse să cunoști pe cineva. Hai să vedem. O persoană face un gest frumos față de tine. Ia uite, o surpriză în dragoste în curând. O surpriză în dragoste, dar uite, care vine la pachet și cu o ceartă între femei. Poate unii sunteți printr-un triunghi amoros, știu eu. Poate să fie și o ceartă sau o discuție cu o femeie la care tu ții foarte mult. Pentru că toată discuția asta are legătură cu o schimbare pe care cineva vrea să o facă. În viitor avem o casă străină, deci în viitor mergi într-un loc nou sau primești o veste privind o instituție publică. Da? Primești o veste de la depărtare, dintr-o casă în care tu nu ai fost până acum. Și cineva care văd eu aici că te invită, da? Cineva te dorește. Ia uite. Primești o scrisoare, primești o veste bună și e ca și cum cineva te invită, da? La el, la ea, sau poate să fie vorba despre o invitație în oraș. Iar pentru alții, dacă așteptați un răspuns, știu eu, de la vreo instituție sau vreun răspuns de la muncă, acesta văd că vine. Ce nu știi tu este un prieten sincer. Se pare că tu nu știi că ai un prieten sincer în jurul tău. Sau poate este un prieten bun care îți ascunde ceva. Hai să vedem ce este cu acest om. Ce trebuie să cunoști? Da, este un prieten care, ca și cum spune, uite, prietenia noastră nu mai poate continua sau hai să transformăm prietenia în iubire, hai să ne apropiem mai mult. De asemenea, văd un prieten de-al tău care are un blocaj în acest moment, are niște piedici și hai să vedem despre ce e vorba. Are legătură cu un bărbat matur sau poate să fie o iubire care se transformă în prietenie. Poate omul ăsta are o problemă sau are un blocaj privind un bărbat matur. Pe neașteptate, cununie sau relație. Uite, pe neașteptate te bagi într-o relație. Sau pe neașteptate primești niște vești privind un cuplu din jurul tău. Și aici pot fi niște prieteni, pot fi niște persoane din familia ta, dar văd clar și un contract pe care îl semnezi sau o înțelegere pe care o faci cu cineva din jurul tău. Ok, hai să vedem despre ce e vorba. Foarte interesantă citirea pentru numărul 2. Sunt niște noutăți aici care apar de la drum lung. Vezi o postare pe un site de socializare, primești un mesaj, un apel telefonic. Programezi cu cineva o excursie, un drum. Dar uite, cărțile zic să nu disperi în legătură cu aceste vești care apar. Poate să fie ceva legat de o persoană vicleană.
Uite, primești o veste bună, primești un răspuns pozitiv. Aici e o bucurie mare privind o relație. Ce o să te mire pe tine în toată situația asta? Este o femeie mai în vârstă sau o femeie matură? Este o persoană înțeleaptă. Poate este un sfat pe care îl primești de la o persoană asta. Ia să vedem. Ce o să te mire? Ei, are legătură fie cu o problemă de sănătate a acestei persoane, fie cu o persoană care are niște probleme legale aici. Niște probleme legate de justiție, legate de un verdict. Poate să fie vorba despre o nedreptate pe care femeia asta o face. Este o femeie matură, asumată. Da, uite, am întrebat cum e pentru tine. Și e cu noroc, dar în același timp e și cu lacrimi. Totuși, pentru tine văd că e ceva legat de o sumă mare de bani sau de o casă, o moștenire, un teren, o bancă, deci ceva aici este. Dar are legătură cu un sfârșit. Ia să vedem ce spune Lenormandul, da? În primul rând vreau să vedem despre ce e vorba aici în curând, cu dragostea asta sinceră, cu surpriza care apare, cu cearta între femei sau ce e acolo. Ia să vedem. Numărul 2. E o discuție legată de un copil pentru unii. Sau poate avea legătură cu un nou început, cu o nouă relație. Poate e ceva ce se declanșează în urma unei reacții copilărești pe care cineva o are sau are legătură cu imaturitatea unei persoane. Că simt aici o energie imatură a cuiva. Are legătură cu gelozie. Cineva care parcă stă așa și se uită la toată situația asta. Și toată povestea văd că are legătură cu un drum lung sau cu o călătorie îndepărtată. Cineva care e gelos, geloasă. Aici vor fi niște discuții privind o călătorie sau privind întemeierea unei familii, privind o relație serioasă. Ia să vedem noi pe neașteptate. Uite, vestea asta de care îți spuneam eu că e bună, are legătură cu cariera ta sau este vorba despre o veste oficială. Este ceva ce se hotărăște, dar simt aici foarte multă răceală. Și vei rămâne surprins în final de o discuție sinceră pe care o ai cu o femeie. Ți-am zis, nu știu, e o femeie geloasă sau e o femeie mai dificilă. Ce nu știi tu? Da, aici ce nu știi tu cu bărbatul ăsta și cu prietenul sincer și cu blocajul, omul ăsta are un blocaj privind o încheiere a unei relații cu o femeie. Sau poate să fie vorba despre cineva care nu reușește să închidă ceva, nu reușește să finalizeze un anumit lucru și nu știe cum să-ți spună. Omul ăsta e ca și cum are mai multe oportunități, are mai multe căi și nu știe unde să se împartă și nu știe cum să-ți spună. Hai să vedem ce zice oracolul ăsta, în general. Hopa! Văd aici un suflet pereche, deci o conexiune foarte bună, da? O conexiune stabilă, frumoasă, poate este ceva ce durează de foarte mult timp, este ceva ce crește lent. Doar că văd o persoană care consideră că nu este suficient. Da? Și văd aici o discuție pe care o vei avea fie cu o prietenă, fie cu cineva și care te va cam trezi la realitate. E ca și cum se reiau anumite discuții, se reia ceva vechi aici. Cineva parcă ți arată niște dovezi, niște poze sau vezi tu niște poze și nu îți plac. Însă e clar această idee de competiție, această idee de
risc. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag. Dacă ai rezonat cu mesajele, te invit și în aplicația Tarot by AI. Te îmbrățișez cu drag, îți doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă.